pace la mijloc de sat. Este o cruce înaltă de granit și pe socul falic vremea a păstrat nume de ostași ce s-au jertfit. Plină este țara ca la mine în sat de cruci și morminte de eroi. Ei pe țării glie sânge au vărsat, să ne știe în pace azi pe noi. Dragă Românie, azi și pe vecie, în belșug și pace să trăiești. Mândru să-mi florească, veșnic dăinuiască plaiurile noastre românești. Dragă Românie, azi și pe vecie, în belșug și pace să trăiești. Mândru să-mi florească, veșnic dăinuiască plaiurile noastre românești. Pruncii mei îndată când s-or înălța, eu-i lua cu mine jos în sat și pe crucea veche le voi arăta pe eroii noștri de altădat. Vreme nouă vine, toate s-or schimba, nu mai sunt războaie de luptat, dar nici peste veacuri noi nu vom uita pe cei care viața lor și-au dat. Dragă Românie, azi și pe vecie, în belșug și pace să trăiești. Mândru să-mi florească, veșnic dăinuiască plaiurile noastre românești. Dragă Românie, azi și pe vecie, în belșug și pace să trăiești. Mândru să-mi florească, veșnic dăinuiască plaiurile noastre românești. Doamne bun părinte, eu te rog așa, grijă astăzi ai de neamul meu. Dă-i înțelepciune și lumina ta și fi lângă noi când ne e greu. Cinste și dreptate tu ne poți doar da, numai tu ești unul Dumnezeu. Bunătate în inimi tu poți picura, să trăim ca frații tot mereu. Dragă Românie, azi și pe vecie, în belșug și pace să trăiești. Mândru să-mi florească, veșnic dăinuiască plaiurile noastre românești. Azi am zis să închei această serie pe urmele eroilor cu un loc reprezentativ al primului război mondial, pe muntele Coșna și chiar pe melodia prietenei noastre Mihaela Iordache Farcaș. Ne așezăm să nu ne audă și să nu ne vadă inamicul. Astea sunt tranșee reproduse din primul război mondial, aici pe vârful Coșna. Nu știu dacă în țară mai sunt așa tranșee refăcute. Astea sunt foarte aproape de realitate față de realitatea de atunci. Iar dacă veniți aici, dacă veniți pe vârful Coșna, ocrotiți natura, nu aruncați șervețele, nu aruncați hârtii,
folosiți tomberoanele, folosiți sacii de gunoi. Încercați să vă bucurați de natură și să vă bucurați de locurile unde acum aproape sau mai mult de 100 de ani au murit niște români. Au murit niște români pentru țara noastră, pentru țara în care locuiești și tu. Așa că fii responsabil, ocrotește acest loc, ocrotește aceste locuri și bucură-te de natură fără să arunci gunoaiele în alte părți decât tomberonul de gunoi. Continuăm drumeția, continuăm descoperirile. Să nu ne audă inamicul. Ne aflăm în vârful mausoleului de la Târgu Ocna, mausoleul pe care dacă nu l-ați vizitat sau nu l-ați notat pe lista de lucruri care trebuie vizitate, vă rog să-l notați și să veniți aici, pentru că aveți ce vedea și aveți ce învăța. De aici, în vârful mausoleului, avem o vedere aproape completă asupra dealurilor unde s-au desfășurat lupte foarte crâncene, lupte foarte importante pentru țara noastră. Și cât în momentele următoare domnul Alin ne va spune câteva lucruri despre dealul care a avut un rol important în acest război, dealul Coșna. Domnule Alin, ce ne puteți spune despre acest deal Coșna? Dealul Coșna, care noi ne aflăm, îl vedem în partea de sud, a fost, cum l-a botezat Ervin Rommel, ultimul puic de cultură armate române. Deci să vedeți ce vizibilitate este și cum puteau soldații germani să-și coordoneze trupele pe frontul care era de la Oituz, Târgu Ocna, Cireșoaia. Aici, în zona asta, cum spuneam mai devreme, s-au luptat românii împotriva trupelor de elite germane. Württemberg, menționam de Ervin Rommel. Da, Ervin Rommel fiind unul dintre cei mai buni generali. Ervin Rommel, în primul război mondial, a fost singurul locotenent care a condus un regiment, acest regiment de vânători Württemberg. Iar în al doilea război mondial, bănuiesc că știți deja majoritatea de misiunea de Vulpea Deșertului, condusă de el în Africa și despre toată linia de apărare care au avut-o pe Atlantic, se spune mâna dreaptă lui Hitler. A fost unul dintre cei mai buni mareșali care l-a avut în al doilea război mondial. Dar important este că curajul soldaților noștri este menționat inclusiv de, se spune, inamic, în locotenentul Ervin Rommel. Și vreau să vă mai spun un lucru inedit pentru majoritatea, faptul că recent am aflat și eu din cercetările unei cunoștințe. Știm că acolo pe Coșna este ansamblul monumental dedicat și în memoria unui francez, de fapt armatei franceze, în special pentru un locotenent, Paul Berge. Acesta a venit voluntar în România pentru a instrui soldații români și pentru a participa la luptele din zonă. El a murit din nefericire în bătăliile din 9-11 august 1917, undeva în zona dealului Coșna. N-a fost identificat, însă în memoriile sale vorbește despre un ofițer german care fugea în zigzag să nu fie nimerit, iar acest ofițer nu este altcineva decât Ervin Rommel, care la rândul lui menționa despre ofițerul francez care îndemna pe soldații români în limba noastră: omorâți câinii germani. Deci vedem doi ofițeri din două armate diferite menționați, probabil involuntar, despre bătăliile care au avut loc aici. Unul care a ajuns, mă refer la Ervin Rommel, unul dintre cei mai cunoscuți, și celălalt erou armatei române și armatei franceze aici pe Coșna. Care a fost rolul armatei franceze aici? Pentru că știu că aici pe Coșna a fost implicată foarte mult și armata franceză. Armata franceză a fost implicată în tot frontul Moldovei. Rolul lor, a francezilor, a fost în primul rând de a instrui soldații noștri, pentru că ei erau superiori față de noi. La vremea respectivă deja aveau experiență pe 2 ani de război și aveau, în primul rând, muniție care noi nu aveam. Aveau artilerie grea, aveau o grenadă defensive, aveau căștile de oțel care nouă ne lipseau în 1916 și multe altele.
Aici vreau ca să fac o paranteză. În primul război mondial, să zic că în special 1916, se spune că ofițerii români erau cam agresivi cu ordonanțele, cam băteau. Este scris în presa franceză. Ceea ce s-a schimbat în momentul când au venit francezii și s-a impus mai mult respect, ordine și s-a văzut diferența. Bătăliile care au fost purtate pe toată linia Moldovei, majoritatea s-au consolidat cu câștigul din partea armatei române. A fost un sprijin enorm, să spunem, pentru noi, prin armata franceză, însă nu pot să spun același lucru despre armata rusă. Vreau să spun și câteva lucruri. Sigur. Tot respectul pentru eroii ruși care au căzut în zona noastră, au căzut destul de mulți, vreo 2000 de soldați în zona Uituzului. Mă refer zona care pleacă de la Valea Uzului, de la Valea Uzului încoace, și încă vreo 7000 pe la Mărășești. Deci au fost destui soldați ruși. Dar referitor strict la zona noastră, Târgu Ocnei, ultima noastră bătălie din septembrie n-a fost câștigată din cauza lipsei sprijinului armatei ruse. În bătăliile de la Cileșoaia, rușii nu au mai plecat la atac, de fapt un singur batalion a mai plecat, care soldații au murit în rețeaua de sârmă ghipată. Iar în documentele care le-am găsit la arhivele militare în septembrie, deci după ce s-a încheiat luptele, mă apare menționat faptul că de pe dealul Coșna, un soldat austriac dezertase și ajunsese la noi. Și spuneau că el era din regimentul 82 Infanterie. Regimentul ăsta luptase pe tot frontul Uituzului de la începutul campaniei, de la 8 august. Da. Regimentul ăsta era format din soldați recruți, cum îi numește în documente, soldați de mâna a treia. Deci erau copii, să spunem, aduși direct în linia întâi. Aia, dacă trupele românești câștigau pe Cileșoaia, se predau fără luptă. Deci ei se predau tot regimentul armatei române. Ei au înlocuit regimentul 273 german, aia sunt îmbolnăviți de dizenterie. Deci era un regiment întreg scos din cauza acțiune, da. Și ar fi stat ar fi stat altfel lucrurile dacă România câștiga Cileșoaia. Și probabil că altfel ar fi contat și la masa negociere. Noi, prin cercetările noastre și pe zona Uituzului și pe zona asta din Moldova, pe unde am identificat poziții și nu au fost armata rusă, ne-am dat seama că documentele nu mențeau de faptul că am găsit foarte multă muniție care am predat-o la ISU activă, rusească. Deci cartușe netrase, foarte multe și foarte puține trase. Am văzut că și acum se mai găsesc urme ale acestui război mondial, primului război mondial, tuburi de cartușe, gloanțe. Coșna a fost practic preserată de obuze. Am văzut că de sus, din dronă, se vede gaură cu gaură. Pentru cei care nu înțeleg cum a fost războiul sau cum este un război, pot să-l vadă acolo pe Coșna sau pe Cileșoaia. Noi, acum 4 ani, am descoperit aici pe Coșna un depozit de peste 200 de mortiere germane, în liniile de tranșee românești. Pot să spun că fericirea noastră că le-am găsit active, am sunat la 112 și de acolo toată procedura legală. Da. Deci bucuria a fost că noi le-am găsit active pentru că ne-am dat seama câți români au salvat acele proiectile, mortiere netrase. Au fost descoperite foarte multe obuze active, mortiere, cartușe, cu miile netrase. Deci au fost bătălii cumplite. Găurile de obuz, care se spunea că dacă te adăposteai într-o gaură de obuz scăpai, nu e așa. Coșna și Cileșoaia ne contrazic. Am găsit găuri de obuz în altă gaură de obuz sau una care mușcă din cealaltă. Deci era imposibil să supraviețuiesc. Și cu toate astea România au câștigat. Acum vreau să spuneți și urmăritorilor, mie mi-ați spus deja, deci pe dealul ăsta Coșna, pe dealurile astea de aici, ajungeau de românii să luptau cu nemții de la 20 de metri, nu?
V-am arătat în partea sudică, acolo e Poiana care se vede mai îndepărtată, e Poiana Propiș. Acolo, în zona aia, sunt tranșeile foarte apropiate, undeva la vreo 20 de metri între rețelele noastre și cele amici. Vă închipuiți ce însemna să te lupți cam corp la corp. Deci bătăliile au fost chiar, cum spuneam, corp la corp. La baionet. La baionet. Din cauza asta s-au găsit și foarte multe baionete. S-au găsit foarte multe efecte militare și multe altele, nu numai baionete, că am găsit și nasturi de vestoane, am găsit și plăcuții de la bocanci, de la plachiuri, de la tocuri de la bocanci, găsit gamele, lopățele, sticle, chiar sticle de băutură, ce aveau până în adăposturi, să spunem, piole de la vânătorii germani și multe alte obiecte. De aceea vreau să spun faptul că băieții cu care eu colaborez și sunt voluntari, tot ceea ce strângem, le aducem aici la mauzoleu pentru a fi văzute de cei care ne calcă pragul și recent am reușit o parte din aceste obiecte să le restaurez la Muzeul Militar la București. Și facem lucrul ăsta pentru a fi salvate, ca să dăinuie cât mai mult. Am o echipă de voluntari care sunt colaboratori și facem cercetare pe linia frontului și ce se găsește se aduce la muzeu, iar restaurarea este făcută de, să spunem, voluntară, momentan, voluntară de mine, prin intermediul soției, care ea este restaurator la București, Ministerul Culturii. Este cea care le preia, le restaurează, le aduce înapoi, le și asta totul voluntar. Deci asta momentan toată treaba asta o facem voluntar. Cum să zic, e bine, e un lucru bun, ca să mă exprim așa. Totuși vreau să menționez și faptul că avem un sprijin din partea primăriei orașului Târgu Mureș, pentru că n-aș putea pleca pe cercetare dacă domnul primar nu mi-ar da voie să plec în timpul programului. Deci eu dacă îl sun și spun că am o cercetare, niciodată n-a zis că să nu mă duc. Și nici obiectele astea nu le-aș putea restaura dacă dânsul nu ne-ar permite să le luăm de aici, să le ducem acolo, la Muzeul Militar și apoi să le ducem. Asta e bine, dacă aveți sprijin și din partea instituțiilor, asta e perfect. Continuăm discuțiile și vedem ce mesaj ne lasă domnul Alin Radu, nouă, ca și canal, dar și vouă, ca și privitori și ca potențial turiști ai acestui loc și al acestor locuri care, după cum v-am zis, au fost salvate cu prețul unor vieți și cu sângele unor tineri sau persoane, unor părinți, tați, bunici, persoane care și-au dat viața pentru ca noi să trăim liber. Continuăm. Desigur, ploaia ne-a întâmpinat aici sus, dar nu am renunțat. Fiecare pas pe care îl faci aici te pune pe gânduri. Ei au murit pentru mine, pentru tine. Pentru ei nu a contat decât libertatea. Asta înseamnă să fii patriot, să lupți pentru bine. Să fii patriot înseamnă să prețuiești numele și sufletele celor ce s-au jertfit pentru tine. Gândiți-vă, indiferent de vreme, că ploua, că era ger, că era soare, că era caniculă, soldații noștri cu mranița în spate urcau pe aceste dealuri, ajungeau în vârf și ori se pregăteau de a-și da duhul pentru țara asta, ori dacă nu, luptau în continuare și traversau dealul spre inamic, pentru a cuceri vârful Coșna, pentru a cuceri vârful Cireșoaie, pentru a cuceri Slănicul. Pe noi ne-a prins ploaia, nu ne plângem, ne-au luat niște pelerine cu noi, dar ne gândim la ei, că ei totuși au îndurat mult mai mult și mult mai greu. Noi în ziua de azi avem pelerine, noi în ziua de azi avem GPS-uri, avem drone, ne e mai ușor. Pe când atunci posibilitățile erau foarte, foarte limitate. Asta e. Continuăm drumeția, continuăm explorările pe dealul Coșna. Frunzuliță, mușețel, hei! Frunzuliță, mușețel, la umbră de stejărel, la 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 la, la umbră de stejărel, la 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 la. Frumos dorme un soldețel, hei!
Pe urmele eroilor poate continua. O poți face și tu, o poate face oricine, să mergi și să trăiești istoria acolo unde ei au murit. Omul cu natura a dorit să vă arate doar o parte din ceea ce poate fi o lecție de viață desfășurată în natură. De ce sărbătorim 1 decembrie pe lângă Unirea de la Alba Iulia și de ce se depun coroane de flori. Că armata este grea, la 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 la, că armata este grea, la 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 la. Dar eu mai că tot mă duc, hei! Dar eu mai că tot mă duc, gurița să-i o sărut, la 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 la, gurița. Am ajuns la finalul videoului și la finalul vizitei noastre de la mausoleul de la Târgu Ocna, de pe Măgura Ognii, cu prietenul canalului Omul cu Natura, domnul Alin Radu. Și am să le invit acum la final de video să ne spună câteva cuvinte și un gând despre eroii care și-au dat viața pe aceste pământuri. Doar aș face o invitație pentru cei care urmăresc canalul dumneavoastră sau care văd pentru prima dată această filmare, să veniți la Târgu Ocna, să urcați pe Măgura și să vizitați mauzoleul eroilor, care este reprezentativ pentru frontul Oituzului și totodată comemorează toți eroii căzuți în zonă și toți eroii români până la urmă. El e dedicat eroilor români din primul război mondial. E dedicat celor care au căzut în primul război mondial pe frontul Oituz Târgu Ocna, celor peste 14.000 de eroi care au fost din zona sectorului Oituz Coșna, pentru că pe Cireșoaia mai sunt încă 16.000. Încă 16.000. Și totodată aș vrea să vă amintesc cuvintele care sunt scrise pe mauzoleu. Spuneți generațiilor viitoare că noi ne-am făcut datoria și să încercăm și noi să ne facem datoria, așa cum au făcut-o înaintașii noștri. Și chiar de nu putea face noi sacrificiile care le-au făcut ei atunci, măcar să le ducem renumele mai departe și să ne întrebăm fiecare zi noi ce am putut face pentru țara noastră și ceea ce mai putem face în continuare. În continuare pentru țara noastră. Domnule Alin, mulțumim foarte mult că ne-ați primit, că ne-ați povestit, că ați oferit informații celor iubitori de istorie și nu numai. Aș vrea să vă propun ca în viitor să putem merge și la Mănăstirea Cașin, pentru că noi am vorbit despre Oituz, dar să nu uităm că și Mănăstirea Cașin face tot din partea frontului Oituzului și mai e încă o parte care trebuie să o facem la Valea Uzului, pentru că acolo se încheie linia frontului. Sfătuim tuturor iubitorilor de istorie și nu numai iubitorilor de istorie să veniți aici la Târgu Ocna, la mausoleul din spatele meu, mausoleul de pe Măgura Ognii, să aflați chestii, să aflați lucruri, să aflați istorii despre viața, despre jertfa soldaților români aici în zona asta, Târgu Ocnii, Cireșoaia, Oituz și Vârful Coșna. Și să iubiți natura, pentru că natura este martoră a tot ceea ce ține de realizarea sau de păstrarea țării noastre de către acei eroi. Perfect! Hei! Frunzuliță, mușețel, la umbre de stejărel, la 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 la. Singurul martor tăcut va rămâne mereu să ne vegheze și să ne protejeze, natura. Așa că ocrotește natura ca și ea să îți ofere și să te ocrotească, știi tu, în felul ei. De aici a pornit eliberarea României, în primul război mondial. Aici au murit oameni în natură, aici au murit români pentru țara noastră, pentru viitorul nostru, de aceea trebuie să le oferim respect, atât pentru locul unde ei au murit, cât și pentru jertfa lor. Dacă ieșiți în natură, dacă veniți aici, nu uitați să ocrotiți natura. Noi vă mulțumim, cel de față Ciprian și cameramanul Patriciu. Vă mulțumim dacă ați rămas până la final, vă mulțumim dacă ați urmărit acest video și dacă poate cumva ați învățat ceva din acest video. Vă așteptăm și la videoul următoare. Abonați-vă dacă nu sunteți abonați ai acestui canal ca să vedeți videouri interesante în natură și cu povești din natură. Înscrieți-vă ca membru pentru canal dacă vreți să vedeți videouri din culise și vă așteptăm la videoul următor. Nu uitați, ocrotiți natura ca și ea să ne ofere și să ne ocrotească, știți voi, în felul ei. Și oferiți respect eroilor care au murit pentru România. Ne vedem la videoul următor. La revedere! Gurița și ochiul drept, care m-au făcut să aștept, la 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 la, care m-au făcut să aștept, la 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 la.
făcut să plâng, la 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 la, care m-au făcut să plâng, la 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 la, sărutaiași pe amândoi, hei, sărutaiași pe amândoi, la întoarcere înapoi, la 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 la, la întoarcere înapoi, la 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 la.